Hai, uite, la Dorotea acolo. Hai, face o declarație lui Vorta. Bata, hai! Bata, hai! Că iubesc, uite-te acolo! Hai, uite tu! Ce, vino lângă mine! Hai, Xana, iar încep atunci? Dar nu mai are mult să vin de ea, tot izolată. Sunt deja 2 ore. Te rog, vino la mine acasă! Da, deja ore. Cum amor? Desperată! Desperată! Hai, pa! Cristiana? Dar nu se zice să-ți pară sau hai pa. Zice la rede întind eu. Asta! Mai, la rede întind eu. Ai plecat! Unde? Xana, ce faci? Hai, ce faci? Face o declarație de dragoste lui Vorta? Cristiana? Gata! Îi face o declarație de dragoste lui Vorta? Cu coasă. Mai fă așa tu. Nu-i frumos, Cristiana, să faci așa. Aia îți place, dar până e la curt. Dar dă-i mai tare. Și ala să cât mai tare. Și dai la plâns. Nu plânge, o muscat-o la mine. Hai, pupă aici. E curat? Cam nu. Cam nu-i curat, cam nu la plâns. Pupă aici. Pupă aici. Pupa! Ia întinde o leacă. Ce-o zis? Da, păsale. Ce vii la mine când mi-i să hai, întind eu. Nu te gândeai tu, da. Toate de aici. Ia, mă văd și să